sunt Ana și astăzi vei asculta un nou episod de podcast cu și despre oamenii ce acționează zi de zi într-un mod mai bun. Astăzi îl avem invitat pe Matei Codreanu, care este un saxofonist renumit din Cluj. Bună, Matei! Bună! Ce mai faci? Foarte bine fac, foarte bine. Cum a apărut dorința ta de a cânta la instrumentul acesta, la saxofon? În primul rând, pasiunea pentru muzică, cred eu că mi-a fost inspirată de către mama, pentru că ea, la rândul ei, a făcut muzică și când eram eu mic, mereu îmi cânta la pian. Așa că am decis să merg la un liceu cu profil vocațional, mai exact de muzică, aici în Cluj, unde am studiat pian în primă fază. După care am ales și un instrument secundar, cum se face, dar nu a fost saxofonul. Abia mai târziu, după ce deja plecasem de la liceu de muzică, prin liceu am ales saxofonul. Cu ajutorul unui prieten. El m-a îndrumat spre acest instrument. Mi-am dorit foarte mult să cânt la el, dar nu am luat acțiunea în mâini. Așa că el a făcut rost de un număr de telefon a unui profesor de saxofon și a zis: poftim, învață. Cum este cariera ta de saxofonist? Ce evenimente ai? Cum ai În momentul de început? față, Cum ai început? sincer îți spun, am început cariera mea de saxofonist cântând pe stradă, făcând artă stradală, iar cu ocazia aceasta, multă lume m-a văzut, m-a remarcat, mi-au luat contactul și așa au început să apară evenimente private sau restaurante care doreau saxofon pe parcursul cinei. Iar de acolo lucrurile au escaladat. Am avut contacte cu diferite proiecte muzicale, trupe care m-au observat ba pe internet, ba pe la alte evenimente. Am avut o perioadă de vreo 3 ani în care am făcut parte dintr-o trupă de cover, iar acum mă concentrez pe proiectul personal, un proiect solo, în care încerc pe cât posibil să aduc publicului o muzică cu influențe, diferite influențe culturale de pe glob. Ce muzică cânti tu? În principal, în proiectul de compoziție, cânt muzică electronică cu diferite influențe, orientale, latino sau africane, în care introduc și saxofonul și, bineînțeles, alte instrumente electronice. Iar în evenimentele publice pe care le pot vedea oamenii în diferite restaurante, cânt muzică de tip cafe-concert, la fel cu influențe aduse de prin zonele prin care am fost și muzică care îmi place mie destul de mult. Plus, da, în general muzică electronică. Muzică electronică și cafe-concert. Poți să-mi spui câteva piese? Sigur, ai dori să-ți spun câteva piese personale sau piese în general pe care le interpretez? Piese în general pe care le interpretezi. Uite, de exemplu, din zona de cafe-concert, o piesă pe care îmi place să o cânt foarte mult în restaurante și în diferite locații este Your Latest Trick de la Dire Straits, interpretată cu saxofon. Din registru Latino Cafe îmi place mult Chan Chan, Moliendo Cafe. Iar din partea de pop cover îmi place Shania Twain, You're Still the One. Ce muzică asculți tu personal? Și care sunt piesele tale preferate? Personal ascult foarte multă muzică
cu influențe latino. Diferite genuri muzicale care au o componentă latino în ea. Poate să fie salsa, poate să fie bachata, muzică electronică cu influențe latino sau latino urban. Asta ascult cel mai mult în perioada de acum, dar în general ascult cam orice tip de muzică și jazz și pop. Particip și la nunți, cânti și la nunți. Da. Particip și în cadrul evenimentelor private de tip nunți și în țară, dar și în afara țării. În ce țară ai mai cântat? Am mai cântat în Grecia, în Spania, în Capu Verde, iar momentan acestea sunt țările de pe listă. Se vor adăuga cu timpul. Sigur că da. Și ce ai remarcat la aceste evenimente din alte țări? Poți să-mi spui cum te-ai simțit acolo, cum a fost pentru tine să cânți în străinătate? Sigur, a fost o experiență inedită. Chiar fiecare țară are ceva aparte, inclusiv țara noastră, România. Odată ce prinzi firul publicului, îți dai seama ce frumos este, cum fiecare cultură are felul ei de a se distra și felul ei de a funcționa în cadrul unei petreceri. În zonele mai calde, de exemplu, în Spania și în Capu Verde, oamenii se distrează foarte mult și foarte ușor. Au nevoie de multă muzică ritmată, muzică veselă. Ei se petrec și se distrează de dimineața până seara. Chiar și aici la noi, la fel se întâmplă, dar fiind o zonă poate puțin mai rece în marea parte a anului, își dau drumul destul de greu oamenii și atunci trebuie să se încălzească. Muzică mai lentă și ușor tot mai ritmată până ajungi la muzica ritmată. Și eu fiind obișnuit cu acest stil de a lucra în cadrul unui eveniment, când am fost în Spania, am încercat aceeași strategie, să încep cu muzică mai lentă, ușor tot mai ritmată, să se încălzească lumea și până să ajung la muzica cu adevărat ritmată. Dar ei din start au început să strige, pune una mai ritmată și acolo direct am dat play la uh, la top, cum ar veni, la cea mai ritmată și s-au distrat, au sărit de pe scaune. Cât timp îți ia să-ți pregătești o nouă piesă? Dacă vorbim despre piese pe care le învăț de la alți artiști, îmi ia foarte puțin, pentru că folosesc foarte mult auzul în cântat, ascult și foarte repede prind, iar de multe ori pot să învăț o piesă chiar pe loc, în timpul unui eveniment. Dacă mi se cere o piesă sau dacă DJ-ul mixează niște piese pe care eu nu le-am mai auzit până în momentul respectiv, pur și simplu ascult și pot să cânt pe loc. Deci, ca să zic, dacă ar fi să iau o piesă și să o învăț, să o cânt perfect, cap-coadă, undeva 5-10 minute mi-ar lua. Foarte tare. Dar Referi... când vorbim de compoziții și piese proprii, acolo pregătirea durează mai mult. Poate să dureze și câteva luni în funcție de cum vine inspirația. Ești și compozitor? Da, sunt și compozitor. Referitor la nunți, de ce să te aleagă pe tine mirii? Pot să spun eu că am o energie destul de dinamică și în principal ăsta este atul pentru care majoritatea mirilor mă aleg, dar consider că cel mai mult contează pe lângă această energie pe care ei o observă și conexiunea și vibrația dintre mine și ei. Pentru că dacă avem un stil asemănător
de distracție și de muzică pe care o ascultăm și pe care ne distrăm, este rețeta succesului. Dacă anumiți miri nu gustă genurile pe care eu le cânt sau nu se petrec pe genurile respective nici ei, nici invitații lor, e mai ciudat așa la un eveniment, pentru că te cheamă pentru nume, dar ei nu vibrează cu ceea ce faci tu. Da, da. Ce evenimente ai în plan în următoarea perioadă? Acum este și perioada de sărbători, mă gândesc că ești mai ocupat. Ce ocazii mai ai în care poți cânta? Așa este, este luna sărbătorilor și este o perioadă puțin mai aglomerată. Am fel și fel de petreceri private, de firmă, pentru că majoritatea fac evenimente de Crăciun sau de final de an. Voi avea chiar de Crăciun la o locație foarte frumoasă de lângă Cluj, o seară de saxofon, iar apoi voi mai avea evenimentul de Revelion, o petrecere în cadrul unei săli de evenimente, după care voi pleca în țările calde să cânt acolo. Unde anume? În Tenerife. Voi fi plecat începând cu luna ianuarie. Și cât vei sta acolo? 3 luni de zile. Așa am setat perioada, așa că voi fi acolo și voi cânta. Pe La plaje, ce, restaurante. la ce evenimente? În principal evenimente publice, destinate turiștilor sau localnicilor, clienților obișnuiți ai restaurantelor, cluburilor. Unde te găsim pe tine? Pe mine mă găsiți pe Instagram, pe YouTube, Facebook, chiar și pe Spotify sau orice platformă de streaming muzical. Mă numesc Matei Sax, iar așa mă poate găsi lumea oriunde. Ce-ți dorești de Crăciun? Care este cadoul pe care îl vrei tu? Sincer, îmi doresc să fiu la fel de bine, dacă nu și mai bine, la fel cum ți-am zis la începutul episodului, că sunt foarte bine și îmi doresc să fiu în continuare foarte bine și oamenii de lângă mine să fie bine împreună cu mine. Asta e tot ce pot să-mi doresc. În rest, lucrurile se rezolvă și se aranjează. Sigur că da. Îți mulțumesc foarte mult pentru acest interviu. Dragi telespectatori, vă mulțumesc și vouă că ne-ați ascultat și vă așteptăm la un nou episod.